Salutare și bine am găsit la un nou episod pe canalul meu de YouTube. Astăzi ne vom juca Brawl Stars, să mai face un cont nou. Mai am un cont de 1000 de trofee, dar îmi fac un cont nou. Special pentru seriile de Brawl Stars pe acest canal. Let's go! Prima parte plicție, se pare rău. Să-mi punem și numele Madalin It. Play. Primele, de fapt, meciuri sunt numai cu boți, primele două meciuri. De fapt, până la 160 de trofee jucat numai cu boți. Pentru că, de unde am dat seama, pentru că mai pot dau play again. Gen, până la 160 de trofee până deblochez Brawl Ball sau Siege, depinde ce eventul ăla. Nu mi-e pare să dau play again, așa că jucat numai cu boți până acolo. Deci va fi foarte ușor. Extrem de ușor. Hai, vino încoa. Deci 160 de trofee farmăm easy. Nici nu simțim. De acolo nu mai jucăm cu boss. Așa ușor. Hai. Fac un double kill. S-a încărcat. Bă, dar nu mere și nu double kill. Hai că mi încar poza super. Hai, bă, nu mai și double kill, bă. Madalin, tu face prima victorie. Acum mă și conectez și eu la Supercell ID și revenim. Bun, și m-am conectat. Acum dau pe OK și îl dau pe barele. Și skin-ul lui. De toată splendoarea. Nu fac aterica, că acum pe bune chiar nu-mi place barele, dar nu. Ce să și faci acum, doamne? Ce să și faci? Da, jocul ăsta până farmă. Haideți, mă. Rosa moară după mine. Mă mor și tu așa. Mamă, două nit aici, prost. Aia îmi face probleme. Da. Că na. Oalele, fugi. Nu, m-a omorât, asta este. Se mai întâmplă. O să pară asta că mă enervează, că nu spawnez să o ocolesc. Bine, dacă nu jucam cu boss, nu făceam așa ceva, adică să fim serioși. Așa, perfect. Mă ratează fraierul, eu dau. O-l găuresc pe ăsta. Opa, Rosa, că ți-ai prins cam tute. Mamă. Ai zburat de pe fața pământului. Da, am mișcat.
Vă dați seama că n-am cum să pierd, decât dacă joc cu Barley și să dau de nableți în echipă. Atât. Bine, n-am scade nimic. Și primul chest. Wow! Nu mi-a picat absolut nimic. Wow! Era logic că nu pică nimic. Eu aș vrea ori El Primo, ori Rosica. Poco, în niciun caz nu vreau Poco, că nu-mi place mie. Poco. Mamă, ce i-a dat la graie, mamă! Am dat Star Power-ul, Super Power-ul, deoarece am crezut că își bagă viață. Dacă știam că nu și-o bagă viață, nu mai foloseam eu iurea. L-am prin hituri normale. Da. Ce să și faci? Ăla e mor, mai mult decât băie. Hai mă, să dăm parte în parte. Hai mă, să dăm parte în parte dacă ești mică. Oale! Ce bun eu. Nu știu pe viața, mă. Sare direct pe mine. Hai că n-am ce să pierd. Fantastica! Wow, Brawler, nu! Da. Nimic, bă. Nu joc Nita, joc tot asta, că e bună și alică. Deja am filat 7 minute. Ce repede trece timpul. Da, domnule, sigur că da. Dacă l-am bătut pe fraier. Marș. Clear. De fapt nu vreau să car eu gemurile pentru că eu vreau să mă bag cu ăștia ca să-i țin departe de ei, să poată farma. Ia bă că-i gemul meu, bă. Gemurile miene. Gemurile lui bunica. Ăla e acolo. Normal, stă în boschetă, omul. Bine, botul. Care nu cred că sunt așa de proști playerii reali. Rapidi, hai. Nu. Ce-a salvat-o? Nu știu cât de satisfăcător e să-i omori cu super atacul, pardon. Da. Pe bune mici. Lamb. Hai bă. Care are mă 6? Ia vină tu cu astea. Adele tu la tăticu. Hai că nu mor dacă e. Da, tot mă du, mă, n-am treabă. Eu nu mă las. Mamă, dacă mă lua. Da, și chiar dacă mă lua avea neta 10 de ale, deci nu prea am pus. Așa că ai luat țeacă, fraiere. Țeacă, bitches. Se numește țeacă. Încă un Brawl Box, pardon. Haide, bă, dă și mie, bă. Mie
pe cam 2 conturi. Ăsta de 24 de trofee și mai am unul de 8000 de trofee. Din ăsta mi-a picat mereu. Din ăsta. Dacă îmi pică din ăsta, e prima oară, nu. Din ăsta îmi pică mereu. De la 40 de trofee, da, mereu, bă. Cred că atunci. Aș juca și Burley, dar că e mapa de tank. Sunt ca un tank. Gen ca El Primo, Bull, Shelly și Nita, că spamează în continuu cu usul. Hai, pleacă de aici. Doar după asta. Leon, bă. Ești Leon dechezat în... E Leon Undercover Shelly. Nebun? Undercover. Are misiune de la Supercell să vadă dacă face timp cu el, că e Leon. Bang. Ah, dacă l-aș lovi. Da, mor aici. Noroc că joacă bine ăștia. Dacă m-ar căra la 20 de trofei sau câte am eu. Da, zi retoric așa. Hai, bă, marș. Am început ăștia să mă omoare. Eu, oricum mă după toată echipa. Doar să nu moară Nita de la noi. Nita, bă, da, m-a întâmpit ăsta Leon. Care nu e Leon, dar eu zic Leon tot meciul ăsta. Nu, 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 nu. Nu, lasă-o în pace. Nemernicule. Acasă. Mamă, 13. Cu ghinione și prost. Gata, nu mai joc cu Shelly, că nu vreau să fac rank 10 din prima. Gata. Farmăm Showdown. Să încerc, bă. E timpul pierdut, dar asta este. Să spunem. Ce vezi acum, win? Bang, ce ai făcut, băgeon? Unde e ăla, că nu-l văd? Cred că e în boschete aici. E în boschete? Da. Mamă. Oro că e prost și stă în ăla al meu. Surprise, motherfucker! Mamă, ce dobitoc e ăsta. Am zis eu că e timpul pierdut cu Burley. Îmi cer scuze. Am avut emoții. Hai, că știam că vii pe mine. Hai, bă, nu. Nu. Bă, ce-o joacă omul. Botul. Am venit să zic om. Hai să mâncar și eu de viață. Perfect. Opa, bătaie, bătaie. Aha. A, ce prost l-am dat. De ce vrei, Nita, să ne batem, mă? Că ce-o cam e. Mă bag și eu, nu. Hai că e prost, e prost. E prost. Mă că e prost. Nimă la el că de prost e. Ăla-i, mă. Bă, chiar nu mă așteptam. Cred că acum deschid ăla. Corect? Acum, amu. Ce-mi pică? What? E prima că nu-mi pică din Brawl ăla. Brawl box-ul ăla. Really? Ești pe bune? Amă. El primo. El campiono. Ia uite pe campionii ăștia. Alo, ce papi de mine, bă. Distanțarea socială, bă.
Mori. Bă, dar ăștia nu țin cont de distanțarea socială, nu vezi ce aproape vin de mine. Nimă la ei. Care ești, mă, acum? Care dai, mă? Aoleu, aoleu, am glumit șeful. Dă-i, mânia! Dă-i, mă, sparge ficații. Aoleu, care vine? Nenea, lasă-mă pace. Ai, da, e proastă. Afeca. Aoleu. Hai, mă. Ce tare joc. Ce-mi place jocul? Și mi-a furat asta kill-ul și acum mă omoară. Ce părere aveți voi de jocul acesta minunat? Până și boții sunt toxici. N-ai murit acum. Mori. Bă, nu vine așa aproape. Mama. Dacă îl bate-o pe ăsta, mare problem ce s-o pănita. Dai bot, îl bate deja. Care ești? Mamă, Nita versus Nita, ești prost. De ce te duce? Se vede că sunt boți. Că s-a dus fix în bursache. S-a dus. Bă, nu pic absolut nimic. E pe bune, bă. Pe bune. E glumiță. Bă, azi mă uitam, câte șanse avem. Sigur îmi pică superarul. Superarul sau rarul? Da, cred că îmi pică rarul. Azi mai băgăm un solo. Dar până acum mi-e pica, what the fuck? Nu mai am noroc? Nu mai am eu noroc, mă? Nu o să fiu. Bă, fugi, lasă-mă în pace. Lasă-mă în pace, bă. M-a furat, uite cum îmi fură la ba, nu mi-a furat. Hai că am înțeles. Hai că eu o bap asta, bravo. Hai bă, că am făcut timp. Că ești surioara mea, care trebuie să o omor. Sad moment, please. Mă duc și pe ăla. Pune ursache. Ursache. S-a spawnat ursache, l-am omorât pe aia. Nu uitați să apăsați și voi butonul de like, de subscribe dacă vă place, bineînțeles. Că nu vă oblige. Nu pune nimeni presiune pe voi. Uolo. Mori. Bine. Hai că, da. One hit îi dau. One hit dacă ar avea viața aia 1800. Da, l-am coaș pe ăsta. Cumba. Dar ce faceți, domnișoară? Am uitat să n-am jucat de mult cu coltică. Fără frică. Îi omoară cu o glonțică. Coltică fără frică, îl omoară cu glonțică. Hai. Mamă, ce problemă. Vai. Eu dau. Bă, da, om. Cât de prost joc cu câoltă. Mamă. Bă, din... E bine că e prost.
să fac o fază. Ce ziceți? Manevră? Manevră ăsta e că vine periculoasă asta. Care nu e atât de periculoasă pentru mine. Vitra. Nu Vita, mă. Vita. Nu-mi place Vita, așa că te omor. Băi, n-ai cum. Buton de play again, dacă l-aș fi avut, mă spamam acum trofeele. Ia-l primul, zic că ia-l primul. Ce bine, bă. Revin. Bun, am revenit. Hai să spamăm trofeele în continuare. Da, vină mai aproape, să se tersi mai aproape de mine, mă bag. Da, domnițelor, de ce fugiți de mine? Le campiones. Mersi pentru chest. Hai, pleacă de aici cu șmecherile astea. Care mai ești? Mamă, ce mi-a dat-o. Bă. Buenos Aires. Bine, să mă duc până acolo, așa că sar direct. Afară, acasă, acasă. Puh, l-am rupt. Bine, n-a dat în mine, că dacă dădea în mine mă bătea. El campione. Mamă, cât de chesturi, bă. Sunt în rai? Așa ar zice el primul, nu eu. Ce dădea, bă? Prima pace. Cât de satisfăcător e. Care era cu FTS 2020 o să apară, dar m-am gândit să joc și eu la de Brawl Stars, că tare mi-era dor să mai joc. Vreau să sar pe aia, așa că o las ca să fac eu superul. Și el prima. Măcar 100 de trofei să facem și mă opresc. Adică opresc episodul. Am făcut în, să zicem, o jumătate de oră 100 de trofee. E bine. N-am pierdut timpul. Sunt pe producție în cantități industriale. Mamă, poate le-a pupă toate trei. Doar acum. Carismă. Ce bine ne-am intersectat noi.
Bă, nu-mi fura. Nu-mi fura marfa. Că ne supărăm. Ne farmă și noi alea, că domne. Hai că ai ce să-mi faci. Vreau să... La fel, ca să sar pe ala. Bun, cam atât a fost și episodul de astăzi. Am făcut 102 de trofee, deci ne vom opri aici. Eu am fost Mândru din Talent. Până data viitoare, v-am pupat. Aveți grijă de voi.